Bună seara și bine v-am regăsit! Ce facem astăzi? Adunăm, scădem, împărțim, vedem unde se duc voturile și în ce condiții. Am văzut declarațiile candidaților care și-au exprimat susținerea pentru Maia Sandu, cea care a câștigat primul tur de scrutin. Am văzut în această seară și declarațiile făcute de Renato Usatăi, cel care s-a clasat pe locul 3 cu aproape 17% din voturi, fiind o surpriză a acestui scrutin. Am văzut și el ce a spus că are de gând să negocieze cu Maia Sandu și să discute despre diasporă și despre alegeri anticipate. Sunt două condiții pe care le pune. Așadar, ce putem spune în acest moment? Putem spune că lucrurile, cred că vor începe să se precipite, vor începe să se miște. Vrem să analizăm votul de ieri împreună cu expertul în politici publice, domnul Ștefan Gligor, prezent în această seară în studio. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! De asemenea, vrem să vedem ce declarații are de făcut Maia Sandu, cea care a câștigat primul tur de scrutin, așa cum spuneam. Este important cu ce ofertă se duce la parteneri, la cei care de unde așteaptă susținere pentru turul 2. Este vorba despre un număr foarte mare de voturi dacă se gândește să câștige, pentru că domnia sa mai are de acumulat destul de mult. Cred că am putea să ne amintim despre rezultatul votului de ieri, dacă avem niște cartoane făcute, dacă nu, atunci cred că putem să le anunțăm așa. Maia Sandu 36,16%, Igor Dodon 32,61%. Deci este o diferență de aproape 4 puncte procentuale între cei doi. De asemenea, putem spune că diaspora a fost foarte activă, a fost o prezență masivă la vot, circa 150.000 de oameni s-au prezentat. Vrem foarte mult să vedem, în primul rând, ce spune doamna Maia Sandu și așteptăm să intrăm cu dumneaei în direct, în scurt timp. Dumneaei ne va spune care este punctul de vedere vis-a-vis de acest vot, cum îl vede, cu ce se duce la negocieri cu partenerii, negociază numai cu Usatăi sau și cu ceilalți. Astăzi am văzut că 3 dintre candidați, de fapt și PLDM a anunțat susținerea Maiei Sandu în turul 2, nu Tudor Deliu, dar înțelegem, este oare același lucru? Pentru că de regulă au apărut candidații astăzi. Cred că da, Tudor Deliu este candidatul Partidului Liberal Democrat în alegerile prezidențiale. Sper că da. Da, poate fi, pentru că ne-am fi așteptat să-l vedem. Așa, în acest moment dați-mi voie să o salutăm pe doamna Maia Sandu, pentru că... Doamna Maia Sandu, bună seara! Seara! Vă felicităm pentru rezultatul obținut. Am văzut că și Igor Dodon v-a felicitat. A fost asta o dovadă de fair play? Acesta este rezultatul oamenilor care își doresc schimbarea și în aceste alegeri am văzut că 2/3 din oamenii care au ieșit la vot își doresc această schimbare. E o dovadă de fair play? Felicitarea venită din partea domnului Dodon? Noi avem în continuare mesaje către Igor Dodon și către autorități să asigure caracterul liber și corect al alegerilor. Asta este responsabilitatea lor și am avut multe situații în alegerile de ieri care dovedesc că guvernarea nu și-a făcut treaba. Am sesizat instituțiile statului, am depus peste 300 de sesizări și insistăm în continuare pe faptul că guvernul, autoritățile statului trebuie să-și facă treaba și să nu ia partea unui candidat în aceste alegeri. Așa, am văzut și concluziile observatorilor astăzi, care spun că în general a fost o campanie profesională, dar au trecut în revistă și nereguli depistate, inclusiv încercări de mituire sau chiar mituire a alegătorilor, transportare organizată la urnele de vot și așa mai departe. Acum... Urna mobilă, unde colegii ai noștri au registrat cazuri când se venea cu urna mobilă și cetățeanul de acolo spunea numărul 4, iar când era întrebat dar cine este sub numărul 4, cetățeanul nu putea să spună numele candidatului. Deci sunt multe situații de acest fel și
noi cu toții merităm să avem alegeri libere și corecte, să ne alegem președintele în cadrul unui proces corect. Doamna Maia Sandu, în urmă cu puțin timp, Renato Usatăi a făcut declarații spunând, toată lumea a așteptat să vadă ce va spune Renato Usatăi cu privire la voturile pe care le-a obținut. Ne-am obișnuit să vedem candidatul solicitând sau rugând alegătorii, susținătorii lui să-și dea votul pentru cineva în turul 2. Iată că a apărut dumnealui cu niște declarații, n-am să citez prea mult pentru că le vom vedea un pic mai târziu, dar ceea ce a spus este că l-ați căutat astăzi, ați avut o discuție și v-ați înțeles ca mâine să vă întâlniți pentru un fel de negocieri și dumnealui insistă asupra două lucruri, diaspora și alegeri parlamentare anticipate. Înțeleg că a plecat de la dumneavoastră, da? Ideea de a vă întâlni și de a discuta. Am vorbit astăzi cu mai mulți candidați, deci din cei care au participat în primul scrutin și da, le-am solicitat să avem discuții în aceste zile pentru ca să vedem cum putem să ne unim forțele și să scăpăm țara de Igor Dodon, să începem să facem ordine. De exemplu, Usatăi vorbește despre alegeri anticipate. Mâine, la întâlnire, ce puteți să-i comunicați? Nu am avut încă întâlnirea. Merg la această discuție ca să vedem dacă putem să contăm pe sprijinul cetățenilor, pentru că, din înțelegerea noastră, oamenii care l-au votat pe domnul Usatăi sunt oameni care își doresc schimbarea, de rând cu foarte mulți alți alegători. Respectiv, o să discutăm și o să vedem cum vede domnul Usatăi această unitate a alegătorilor. Da, el mizează pe alegeri anticipate și a spus că acesta este de fapt lucru pe care și-l dorește cel mai mult. Eu mi-amintesc că la dezbateri dumneavoastră ați admis ideea alegerilor anticipate, declarând chiar că acest Parlament nu mai este reprezentativ. Cred că nu s-a schimbat între timp nimic. Nu s-a schimbat, am zis că trebuie să curățăm întâi președinția, după care trebuie să curățăm fiecare instituție a statului pas cu pas, așa încât toți cei care ajung acolo să reprezinte cetățenii și respectiv să lucreze pentru cetățeni. Așa, astăzi am asistat de asemenea la declarații făcute de Dorin Chirtoacă, de PLDM, de fapt nu de către Tudor Deliu, dar înțeleg că este poziția și a candidatului, de sprijin a domniei voastre în turul 2. De asemenea și Andrei Năstase a declarat foarte clar că vă susține în turul 2. Acum vreau încă să vă întreb un lucru. Chiar și după această declarație, o parte din susținătorii lui Andrei Năstase declară că nu vor merge la vot. Pe ei, cum îi veți convinge? Eu le-am mulțumit liderilor acestor partide și oamenilor din aceste partide pentru sprijin și le-am solicitat să avem discuții în următoarele zile. Sper să își facă cu toții timp ca să putem să discutăm. Bineînțeles că e nevoie de mai multă muncă. Am muncit mult în primul tur, dar e nevoie de mai multă muncă, e nevoie de mai multe argumente, în special pentru cei care au ales să rămână acasă, care, într-un fel, sunt dezamăgiți de procesele democratice din Republica Moldova, dar trebuie să-i convingem că doar așa putem să schimbăm lucrurile și o să discut cu toți acești oameni, cu liderii acestor partide, ca să vedem cum reușim să mobilizăm cât mai multă lume la vot, așa încât să atingem obiectivele comune. Obiectivele noastre sunt comune. Noi ne dorim să avem o țară în care oamenii trăiesc bine, în care statul își face treaba și în care oamenii cred în ziua de mâine și cred în faptul că pot să trăiască bine la ei acasă. Ați declarat astăzi, împreună cu colegii de la platforma DA, vom reuși să facem echipă comună. La ce anume v-ați referit? V-ați referit, eu știu, să-i aveți aproape în echipa prezidențială în cazul în care câștigați, sau la ce anume v-ați referit? Am referit în primul rând la acest al doilea tur al scrutinului și știu că unii dintre ei deja au contactat colegii mei din diferite localități, din diferite raioane și s-au oferit să meargă și să lucreze cu noi. Și da, după ce vom câștiga alegerile prezidențiale, avem încă foarte multe lucruri de făcut în țară. Avem de rezolvat tare multe probleme ale cetățenilor și trebuie să le rezolvăm împreună. Și pe cei care acum vă sprijină, îi vedeți lângă dumneavoastră într-o eventuală echipă?
Noi vorbim acum despre un front comun pe care trebuie să-l facem. Nu vorbim neapărat despre posturi sau alta. Vorbim despre faptul că e mult de lucru în Republica Moldova și putem să facem aceste lucruri doar împreună. Așa, acum încă un lucru pe care aș fi vrut să vă întreb. Octavian Țucu, care a spus că sprijină pro-europenismul, dar a lăsat așa cumva de înțeles că este mai mult anti-Dodon decât pro-Maia Sandu. Dumnealui alege cum își exprimă participarea sau sprijinul în această luptă. Important este esența declarației și esența declarației este să facem front comun pentru ca să-l debarcăm pe Igor Dodon de la putere. Așa, încă Ministerul Rus de Externe a avut astăzi o declarație spunând că Moscova este gata să lucreze cu orice președinte al Republicii Moldova. Pentru dumneavoastră, ce înseamnă această declarație? Este o declarație normală pentru că atunci când poporul își alege președintele, respectiv orice țară, orice partener străin va lucra cu cei care reprezintă poporul. Și noi asta ne dorim alegeri libere și corecte în care poporul să își aleagă președintele, iar președintele după aceasta să lucreze inclusiv și pe extern, cu partenerii externi, pentru ca să promoveze interesele cetățenilor Republicii Moldova. De asemenea, am văzut o declarație a contracandidatului dumneavoastră, Igor Dodon, care a spus că diaspora reprezintă un electorat paralel al Republicii Moldova, după ce, grație votului din diasporă, s-a răsturnat situația și dumneavoastră ați preluat întâietatea, câștigând primul tur de scrutin. Cum comentați dumneavoastră această declarație? Avem nevoie de un președinte care să unească societatea, nu de unul care să o dezbine. Și cei din diasporă sunt frații noștri, sunt copiii sau părinții noștri. Apropo, unii dintre ei au plecat în acești 4 ani de mandat al lui Igor Dodon, pentru că peste 140.000 de tineri au plecat în ultimii 4 ani. Acestea sunt familiile noastre dezbinate, din păcate, din cauza sărăciei, a guvernării proaste, a corupției și noi avem nevoie de un președinte care să unească societatea și care să contribuie la crearea condițiilor așa încât acești oameni să nu mai fie nevoiți să plece departe de cei dragi. Revenind acum la discuțiile de mâine cu Renato Usatu, insist pe acest lucru pentru că acolo sunt 17% din voturi și e foarte mult. Întrebarea era, ok, dumneavoastră vă duceți la discuții, dar vă duceți totuși cu ceva. Cu ce anume mergeți la aceste negocieri? Cu dorința de a obține sprijinul cât mai multor oameni, așa încât să putem să câștigăm aceste alegeri și să începem să facem ordine. Mai multe detalii o să pot să vă ofer, evident, după ce această întâlnire va avea loc. Da, asta înseamnă că despre această întâlnire cel mai probabil vom discuta la dezbateri sau mâine, sau cum veți proceda? Veți apărea în fața presei să ne spuneți, va merge presa, va aștepta, veți face declarații? O să găsim o modalitate prin care să comunicăm despre lucrurile pe care le-am convenit, dacă vom ajunge să convenim anumite lucruri. Așa, dar sunteți dispusă să conveniți aceste lucruri? Noi trebuie să ne unim în aceste alegeri ca să le câștigăm și de aceea avem aceste discuții. Doamna Sandu, votul de ieri, rezultatul, a fost pe măsura așteptărilor dumneavoastră sau a fost mai mult, a fost mai puțin? Bineînțeles că mi-aș dori să avem o participare mai mare a alegătorilor, indiferent pentru cine votează oamenii. Aș vrea ca oamenii să creadă în democrație mai mult sau mai mulți oameni să creadă în democrație decât cred astăzi. Dar înțeleg și situația cu care ne confruntăm, pentru că procesele democratice au fost discreditate de multe ori de către politicienii corupți, inclusiv în această campanie, prin tot felul de tentative de fraudare. Și ne va lua ceva timp ca să reabilităm aceste procese democratice, ca să îi convingem pe toți oamenii că votul lor este foarte important, că votul lor contează și să ajungem să avem o rată de participare mult mai înaltă decât am avut ieri. Bineînțeles, mai este și fenomenul migrației, așa cum am zis.
mulți oameni au plecat. Dacă comparăm cifrele chiar și în 2016 sau din 2016 cu 2020, o să vedem că din multe localități rurale au plecat un număr mare de oameni. Asta este foarte trist și tocmai de aceea trebuie să ieșim la vot într-un număr mare la 15 noiembrie, pentru că asta este șansa noastră să schimbăm lucrurile spre bine. În cazul în care ajungeți președinte, veți fi de acord să schimbați sau să încercați eu știu, prin toate metodele, prin toate pârghiile pe care le aveți, să schimbați cumva situația și să ajungem și noi la votul de alternativă, în așa fel încât oamenii să trebuiască, așa cum și astăzi am văzut în declarațiile Promolex același lucru. Bineînțeles, și discutăm de mult timp acest subiect. Există două soluții aici, și votul prin corespondență și votul electronic. Singurele noastre preocupări erau cele care țin de siguranță, pentru că e nevoie să ai autorități credibile atunci când se pun în aplicare aceste mecanisme, dar cred că dacă ne luăm suficient timp, deci să nu discutăm aceste lucruri cu câteva luni înainte de alegeri, dar să le discutăm cu 4 ani înainte de alegeri, putem să convenim, să găsim un mecanism care este sigur și care nu poate fi fraudat, chiar și în situația în care uneori ne pomenim cu oameni la conducere care au intenții mai puțin corecte și care ar putea să vrea să încerce să fraudeze, să intervină în sistemul de vot electronic sau în cel de vot prin corespondență. Dar este foarte important ca să dezvoltăm aceste mecanisme și ca să le asigurăm cât ori mai mulți moldoveni dreptul la vot. Exact. Acum, alături de mine este domnul Ștefan Grigor, care vrea să vă adreseze o întrebare, dacă îmi dați voie. Da, vă rog, domnule Grigor. Da, Sanda, bună seara în primul rând și felicitările mele cu rezultatul pe care l-ați obținut. Vă mulțumim. Întrebarea mea ar fi următoarea. În ultimele zile, 5 persoane din Pro-Moldova au ieșit și formează o fracțiune separată. În această campanie am văzut că holdingul mediatic al lui Plahotniuc și al lui și postul controlat de Ilan Șor a făcut front comun cu Igor Dodon împotriva dumneavoastră. Asta ne spune despre faptul că s-au înțeles pe mai multe capitole, privire la mai multe capitole, și vor face o majoritate parlamentară lărgită, mai mare, mai stabilă pentru interesele lor, care sunt, precum cunoaștem, obscure. Care este poziția dumneavoastră cu privire la această componență a Parlamentului Republicii Moldova și care este opinia dumneavoastră cu privire la alegerile anticipate? Asta va fi subiectul principal la discuțiile de mâine și eu înțeleg poziția domnului Usatăi versus suportul pe care încearcă să negocieze în acest context. Care ar fi poziția noastră cu privire la acest Parlament? Dacă ei fac o majoritate lărgită, asta ar însemna să stăm cu acești oameni traseiști, dubioși și de calitate de care, așa cum sunt ei, până în 2023, ceea ce pentru Republica Moldova ar însemna un guvern controlat de această majoritate parlamentară și ar însemna stagnare. Care este opinia noastră? Vă rog. Nu știu exact care sunt aranjamentele și dacă sunt asemenea aranjamente de a forma o nouă majoritate. Putem doar să speculăm pe acest subiect, dar eu am spus cu mai multe ocazii că acest Parlament trebuie să fie dizolvat, că e nevoie să mergem la alegători și să fie ales un nou Parlament, pentru că acest Parlament a fost ales în 2019 conform regulilor lui Plahotniuc și Dodon, cu fraude masive în acel proces, și lucrurile care s-au întâmplat în acești ani de la alegerile parlamentare au demonstrat că Parlamentul nu reprezintă întru totul voința cetățenilor. Eu voi opta pentru găsirea unei soluții legale, pentru ca să ajungem să le oferim cetățenilor dreptul să își aleagă un președinte, un Parlament care îi reprezintă mult mai repede decât cei câțiva ani care au rămas până la expirarea perioadei actualului Parlament. Am să vă întreb, astăzi domnul Dodon v-a sunat să vă felicite sau a fost o felicitare publică? Nu m-a sunat. Nu v-a sunat. Și nici nu era cazul.
Nu era cazul. Păi, am întrebat pentru că am văzut că v-a felicitat. Doamna Sandu, în general, ce așteptări aveți pentru turul 2? Cum vedeți această campanie care urmează și ce așteptări aveți? Am văzut multă speranță în ochii oamenilor și în declarațiile sau ceea ce scriu oamenii, inclusiv pe rețelele de socializare. Am întâlnit mulți oameni care și-au recăpătat speranța și asta înseamnă că avem o responsabilitate enormă în față. Nu va fi ușor, dar este posibil să câștigăm. Asta spun rezultatele pe care le-am obținut ieri și eu vreau să le mulțumesc enorm tuturor celor care au făcut posibile aceste rezultate, tuturor celor care au mers la vot și care ne vor ajuta în continuare. Doar efortul nostru comun poate să ne aducă rezultatul pe care ne-l dorim și am văzut și oameni acasă și oameni în diasporă care au avut o participare extraordinară. Toți acești oameni își doresc schimbarea și noi suntem siguri că putem să facem acest lucru. Vă așteptați la o campanie murdară, agresivă? Știm că oponentul nostru nu este un om care poate să câștige în alegeri libere și corecte. Știm că este disperat și, evident, suntem pregătiți pentru orice scenariu. Da. Noi vă mulțumim foarte mult, am promis că nu vă ținem mult. Vă mulțumim foarte mult pentru intervenție și deja ne vedem joi la ora 21 la dezbateri. Vă așteptăm și sperăm să vină și contracandidatul dumneavoastră în sfârșit, să vedem și noi niște dezbateri adevărate între domniile voastre. Toate bune și succes! Mulțumim! Mulțumesc! Mulțumesc! Noi continuăm discuția noastră. Am văzut ce a spus doamna Sandu. Dumneavoastră cum interpretați declarațiile dumneaei? Adică la ce rezultat ne așteptăm după aceste negocieri? Dumneaei este foarte precaut în a afirma că va merge pe scenariul dizolvării Parlamentului, pentru că din câte eu înțeleg, citind între rânduri, descifrând trebuie să existe o bază legală. Da, trebuie să existe un temei legal. Atunci când nu există un temei legal, nu-ți rămâne decât strada și presiunea publică asupra acestui Parlament, care, iată, deja m-am pierdut la numărat intrările și ieșirile și remanierele. Este compus, într-adevăr, din oameni de calitate proastă, lipsiți de orice scrupule și nereprezentând interesul public și cetățenii. Și asta este problema majoră pe care doamna Sandu cumva o ia în considerație și vrea să înțeleagă, cred că mâine vrea să vadă ce o să-i spună domnul Usatăi în termeni reali, care este scenariul dumnealui cu privire la dizolvarea acestui Parlament. Domnul Usatăi deja a spus, el a spus așa, vine toată lumea în piață, conform articolului 2 din Constituție, puterea aparține poporului, lumea toată decide și e un fel de mare adunare națională, înțeleg eu, și decide toată lumea cu mâna sus dizolvarea Parlamentului și Parlamentul se dizolvă, așa? Asta este cu certitudine în stilul și în linia generală a viziunilor domnului Usatăi. Da, are 17% din voturi. Da, are 17% din voturi și asta este un rezultat foarte important, pentru că și în 2016 participarea candidatului din partea partidului nostru și în 2020 participarea candidatului partidului nostru în aceste alegeri au pus accente importante și au făcut posibil organizarea turului 2. Votarea în turul 2. Exact. Și asta cel puțin ne spune analiza politologică, sociologică și cifrele pe care le vedem. Și în acest context este foarte important, eu îl înțeleg, pe de-o parte trebuie să spun, e vorba de o analiză politică și de interese politice. Renato Usatăi a investit timp, a investit bani în această campanie electorală. A făcut un efort. Este un politician. Și este mai practic decât multă lume ar putea crede. Scopul dumnealui și a partidului pe care îl reprezintă este să ajungă în alegeri parlamentare, pentru că având un rezultat în urma alegerilor prezidențiale confirmat oficial pentru prima dată, trebuie să-l folosească. Sigur. Și vorba de analiză politică, nimic altceva și de interes politic.
Pe de altă parte, electoratul domniei sale este destul de diferit. Este foarte diferit, este electorat de protest, este electorat care reprezintă diferite grupuri etnice, lingvistice și este un electorat în mare parte care totuși s-a prins pe retorica anti-Dodon. Și în această situație, Renato Osată este într-o situație foarte dificilă. Exact. De ce? Pentru că dacă el nu dă un mesaj foarte clar anti-Dodon în turul 2 și cumva citează din poziții, el va pierde electoratul de protest pentru că acei oameni se vor dezamăgi în ei și vor înțelege că el a lansat acele mesaje antisistem, anti-Dodon doar ca să acumuleze capital. Iar pe de altă parte și înțelegem că el nu poate să o facă, el va trebui oricum să meargă împotriva lui Dodon în acest tur, în al doilea tur și să cheme simpatizanții, susținătorii săi să voteze împotriva lui Dodon. Dar ce facem cu cei care sunt de stânga și sunt pro-ruși sau sunt, dacă Usată va veni și va spune tuturor votați Maia Sandu, ce face Usată cu acei alegători? Eu cred că în acest scrutin, această paradigmă bilaterală sau de scindarea societății doar pe două criterii foarte, foarte clar a fost depășită. Ea a fost depășită de fapt atunci când s-a argumentat necesitatea coaliției PSRM acum, când s-a înțeles că, uite, noi trebuie să facem front comun împotriva unui criminal, împotriva unui corupt, împotriva unui hoț. Și acum este aceeași paradigmă. Atunci când Dodon a decis să preia rămășițele sistemului lui Plahotniuc și să-și caute de interes propriu, renunțând la promisiunile sale, el de fapt și-a pus sfârșitul politic, și-a pus începutul sfârșitul politic. De ce? Pentru că l-a substituit pe Plahotniuc și a reprezentat, l-a înlocuit pe Plahotniuc în sensul simbolului corupției și simbolului a tot ce este mai prost în societatea noastră. Și are foarte puține șanse în momentul în care noi deviem de la sistemul bipolar, de la sistemul geopolitic de divizare a societății și eu cred că faptul că Renato Osată astăzi are aproape 17% vorbește în susținerea acestei afirmații că noi fugim de sistemul bipolar. Și atunci comportamentul acelor oameni este unul rațional, nu este unul primitiv, nu mai este unul de manipulare sau de rezultat al manipulării opiniei. Da. Acei oameni în mod conștient au zis, uite, eu în turul întâi votez cu cine îmi place, votez cu un om care dă mesaje antisistem, anti-Dodon, dar nu votez pe altcineva, îmi place, iată, cred că ăsta va face XYZ. Și atunci, în turul 2, acei oameni, eu admit că o bună, sau bine, un anumit procentaj, dacă cumulăm toate rezultatele candidaților de centru-dreapta și unioniștilor și așa, noi vom avea, la fiecare candidat vom avea susținători, o anumită parte, care ar putea să adopte un comportament irațional, să spună că nu merg la vot pentru că nu-mi place categoric de Maia Sandu sau să nu... Da. La Renato Osată e la fel, nu merg chiar dacă nu-mi place de... Dar eu totuși consider că o bună parte, majoritatea absolută, vor adopta un comportament rațional și în turul 2 vor vota împotriva lui Dodon, care a reușit să unească societatea împotriva sa. Și a făcut chestia asta în fiecare zi, inclusiv astăzi, când a ofensat diaspora. Cel puțin jumătate din populația Republicii Moldova, pentru că acea diasporă nu este doar diasporă. Aceia sunt și copiii acestei țări care au părinți, bunei, nepoți, sunt rudi. Familiile celor care sunt plecați, familii despărțite, familii care... Acum să luăm o pauză pentru publicitate. Ne întoarcem după pauză cu Renato Osată să vedem ce a spus și să citim exact printre rânduri declarațiile domniei sale. Publicitate. Rămâneți cu noi! Da, am revenit după pauză. Suntem și pe Facebook și pe pagina ProTV pentru cei care vor să ne urmărească, nu neapărat la televizor. Vreau să vedem declarațiile făcute de Usată. Toată lumea astăzi a așteptat să vadă cum se poziționează. Domnia sa a avut o declarație destul de rezervată, însă a spus foarte clar ce își dorește să obțină la negocierile cu Maia Sandu în schimbul voturilor pe care le are din partea susținătorilor săi. Haideți să vedem ce a spus Renato Osată.
Eu am discutat cu doamna Maia Sandu la telefon astăzi. Noi am convenit că mâine vom avea o întrevedere și după această întrevedere vom ieși și vom da declarații. Deoarece fiecare discuție trebuie să fie publică. Noi nu trebuie să facem așa cum făcea Plahotniuc pe timpuri, când pe ascuns, pe filat îl băga pe ușă, pe alții îi scuteau pe altă ușă. Nu. Eu, deoarece domnie m-a contactat, am vorbit astăzi la telefon și mâine ne-am înțeles să discutăm că eu am întrebări, eu am făcut promisiuni la oameni, promisiuni care cetățenii așteaptă să fie îndeplinite. Și când sunt lucruri sunt și lucruri elementare care își mă duci cap cum să le facem. Dar problema de bază, alegeri parlamentare anticipate. Să dezolvăm acest bordel politic, acest, să nu mai spun eu mai urât, deoarece Parlamentul este nereprezentativ. Și eu sper mâine, când voi discuta cu doamna Maia Sandu, eu sunt sigur că când vom face un apel la toți cetățenii din Republica Moldova, cum am spus eu, conform articolului 2 din Constituție, a venit toată țara în Piața Mare Adunării Naționale și primul decret prezidențial a dezolvat acest bordel politic. M-au votat nu pentru ochi frumoși, dar pentru o Moldovă curată, o Moldovă fără culeace. Eu sunt al 227-939-lea care vrea ca acest vis să devină realitate. Și eu sunt gata să discut cu toții care astăzi sunt gata să ajute la realizarea acestui vis. Eu vreau să discut cu cei din diaspora, din Federația Rusă, cu cei din diaspora din UE, din Statele Unite. Vreau să vorbesc cu colegii primari, că deja să vă spun că s-au pornit valuri, că davai tac, davai ne tac. Așa. Ceea ce trebuia precizat este că domnul Usati vrea în mod expres să precizeze că acestea nu sunt condițiile domniei sale, ci sunt condițiile de la alegători și sunt promisiunile pe care el le-a făcut alegătorilor. Deci dacă vii cu voturile acelea după tine, trebuie să fii purtătorul de cuvânt al tuturor acestor alegători, asta înțeleg eu, și să obții ceea ce le-ai promis. Acum, întrebarea este cum să o facem legal, în mod legal și real. Da? Realismul este foarte important. Important să nu visăm, dar să bine, dar văd că și Igor Dodon vorbea despre necesitatea dizolvării Parlamentului. Deci nu este un lucru care vine numai din partea opoziției sau... Igor Dodon vorbește despre dizolvarea Parlamentului oportunistic, atunci când este pus la perete și atunci când Plahotniuc îi arată că mai sunt 2 mandate pe care să le cumpără și se termină cu majoritatea lui Dodon. Atunci el își aduce aminte de faptul că avem nevoie de alegeri anticipate. Atunci când este într-un fel pe marginea prăpastiei, da? Adus de Plahotniuc. Acum noi am văzut că au făcut front comun, practic. Noi am văzut mesaje din partea Partidului Șor, că războiul politic ajunge, ăștia 5 care au ieșit din Pro-Moldova, ajunge atâta confruntare, trebuie să lucrăm în interesul țării, să asigurăm stabilitate. Ați văzut toate aceste declarații. Aceste declarații, de fapt, vorbesc despre acele înțelegeri care au fost făcute în spatele cortinei. Ei s-au înțeles să facă o majoritate parlamentară lărgită, să împartă puterea și să stea bine mersi 3 ani și să se înfrupte din scheme, din contrabandă și din alte aranjamente. Astăzi, noi, ca societate, într-adevăr, după această victorie morală, nu doar juridică, victorie împotriva sistemului pe care îl reprezintă Dodon, pe care o putem absolut real obține în turul 2, trebuie să ne preocupăm de curățirea Parlamentului, pentru că noi suntem o republică parlamentară și, din păcate, sau din fericire, atribuțiile președintelui Republicii Moldova, atribuțiile președintelui sunt destul de limitate. În acest sens, este necesar să avem un parlament curat, de oameni integri, cu majoritate noi vorbim simplă. despre dizolvarea Parlamentului. Cred că ar trebui, este foarte simplu ca să le spunem oamenilor care sunt condițiile întrunite de lege pentru dizolvarea Parlamentului. În cazul în care Parlamentul nu poate vota guvernul de două încercări, se dizolvă Parlamentul. În cazul în care Parlamentul nu votează legi timp de 3 luni, se dizolvă Parlamentul și cam ce altceva mai este? Și strada. Bine, și deja... Strada, scenariul pe care îl promovează Renato Usati, combinat cu anumite interpretări ale prevederilor constituționale.
Aici există și o variantă. Aici va fi discuția. Aici trebuie să găsească un numitor comun doamna Sandu și domnul Satăi. Asta va fi subiectul de conflict. Pentru că doamna Sandu, cumva, din câte cunosc eu, este foarte merge exact pe buchea legii. Pe respectarea buchiei legii, să facă lucrurile corect și așa mai departe. În situația noastră, când noi practic suntem martorii unor episoade de uzurpare a puterii. Iertați-mă, dar noi am văzut că doamna Sandu, când a fost nevoie, a plecat de la guvernare pe o chestie care nu era tocmai buchea legii. Era vorba despre procurorul general și modalitatea de a fi numit acest procuror. Orice lege care nu a fost declarată neconstituțională se prezumă legală. Acolo, dacă intrăm în terminologie juridică, o să ne fie dificil Curtea nu a aprobat acea Curtea variantă. nu a aprobat ulterior, iar la momentul aprobării celor modificări, ele se prezumă a fi legale până la declararea contrarului. De acord, dar ulterior... Asta este juridic corect. Adevărat, așa este. Și atunci... Dar spuneam că doamna Sandu face astfel de lucruri atunci când consideră că este absolut necesar. Doamna Sandu a făcut o coaliție de guvernare reprezentând Partidul Acțiune Solidaritate cu partenerii săi, Platforma Demnitate și Adevăr, împreună cu Igor Dodon, care era oponent și inamic, dacă doriți, un actor politic care juca cu Plahotniuc și era part din Plahotniuc. Și un angajament că nu va face. Exact. Și sub presiunea societății, inclusiv cu umila mea contribuții și a colegilor mei, noi am insistat să se facă acest lucru pentru că altfel nu mai mișc niciodată înainte. Am scăpat de Plahotniuc, acum este momentul să facem ordine cu rămășițele acestui sistem corupt și să câștigăm în turul 2. Întrebarea mare este ce facem după asta. Pentru că avem 3 ani de zile cu acest parlament viciat, traseist, nereprezentativ, care este consecința alegerilor din 24 februarie 2019 care au avut loc în baza sistemului mixt, cele mai corupte alegeri în istoria țării noastre. Și atunci avem o întrebare. Ce facem? Și asta este poziția domnului Satăi. De fapt, între Maia Sandu și Renato Satăi nu există nicio contradicție, cu excepția unui simplu lucru, care este modalitatea. Exact. Și atunci știm că nu există, de fapt, o contradicție, va exista o dispută cu privire la modalitatea înfăptuirii acestui scenariu. Așa. Astăzi spuneam și în discuția cu doamna Sandu că mai toți candidații au apărut cu declarații. Haideți să spunem că este vorba despre Dorin Chirtoacă, despre PLDM, care spune foarte clar că ambii spun că în turul 2 voturile sau cer alegătorilor, îi roagă pe alegători să o voteze pe Maia Sandu. Octavian Țâcu a avut totuși o declarație mai nuanțată. Dacă o avem pregătită, haideți să o vedem și să o comentăm un pic, da? Haideți! Votul nostru va fi unul anti-Dodon, așa cum l-am declarat, pro-Europa și pro-România. Noi vom ieși în acest scrutin electoral în duminica de 15 noiembrie 2020 împotriva lui Dodon pentru România și pentru integrare euroatlantică. Asta este votul pe care noi ne-l dorim. Regretăm faptul că mulți unioniști, din frica ca Igor Dodon să nu câștige din prima, au votat util candidatul Partidului Acțiune și Solidaritate. S-a dovedit că este sau a fost rezultatul unei manipulări. Prin asta ați slăbit într-un fel acest pol unionist, pentru că dacă am fi votat politic cu încrederea și loialitatea pentru româniți și România, am fi fost la ora actuală al doilea partid ca importanță pe eșchierul de dreapta. Nu este un reproș, este o constatare a faptului că mai mulți cetățeni ai Republicii Moldova cu cetățenii române, atât din România cât și din diasporă, au făcut această alegere dintr-o eroare de judecată. Rămânem solidari la acest capitol de a întări prestanța candidatului pro-european, în speranța că nu va dezamăgi în totalitate aspirațiile noastre românești și europene
Îi urăm mult succes în campania electorală. Așa, continuăm. Am văzut ce a spus domnul Țicu. Cum vi s-a părut declarația domniei sale? Logică. Logică mi-a părut. Eu am spus chestia asta ieri, cred că, și cred că e cazul să mai repet o dată. Eu cred că indiferent de cum vor susține candidații care nu au trecut în turul 2 cauza comună, este important să o facă. Domnul Țicu și colegii dumnealui au făcut-o așa cum au crezut ei sau cum s-au simțit ei să o facă, în primul rând să fie sincer, să pară sincer, să sune sincer. Sau pentru că să dacă justifice poate rezultatul slab, pentru că... Și să justifice rezultatul slab pe de o parte, dar pe de cealaltă parte poate să nu sune fals. Pentru că dacă domnul Țicu se apuca să facă declarații de dragoste pentru doamna Maia Sandu și cauza comună, poate nu era tocmai perceput ca fiind foarte sincer, pentru că, de fapt, anterior a existat o anumită disonanță și o anumită contradicție. Da, haideți să... Încă un lucru asupra Dar este căruia... binevenit felul în care, chiar și așa, dacă se poziționează ca anti-Dodon, este binevenit acest lucru. Așa, am văzut încă un lucru, despre care astăzi au vorbit unii colegi, chiar pe Facebook am văzut, a fost o discuție. O situație de genul că în Republica Moldova cam pe aproape 40%, cam mult spus poate, mai puțin de 40%, se declară unioniști, da? Conform unor sondaje. Acum întrebarea este unde sunt aceste voturi, pentru că vedem reprezentanții acestor partide unioniste la coada clasamentului cu un scor foarte, foarte slab. Deci nici măcar 6% nu sunt împreună, da? Din aceste... Acum ce s-a întâmplat? Alegătorul a votat conștient, a votat să nu piardă votul sau așa lucrează aceste partide? Eu cred că am putea afirma că sunt toate împreună, plus... Sau nu sunt ei cei mai... nu sunt aceste partide? Trebuie să înțelegem că în Republica Moldova există inclusiv un specific local în care când o persoană se declară unionist, are în vedere că de fapt nu mai crede în faptul că Republica Moldova ca stat ar putea deveni funcțională, da? Ca stat, ca formațiune statală. Și atunci consideră din vari motive, careva pe motive de istorie, limbă, exact, cultură și așa, dar totuși o mare parte din considerente de faptul că Moldova nu se poate administra? Incapacitate de administrare, autoadministrare a Republicii Moldova ca stat. Dar atunci când ajungi la exprimarea votului, da, tu poți considera că sau la un moment nu crezi că noi Bine, dar Maia Sandu nu are unioniști printre susținători? Eu cred că are. Și eu cred că nu doar doamna Sandu. Există mai mulți, și Andrei Năstase, și Tudor Deliu, și Octavian Țicu, și Dorin Chirtoacă, doar că a fost foarte slab acest Dar asta nu anulează rezultat. Cunoașterea legilor și cunoașterea Constituției de către acești simpatizanți, acești votanți ai respectivelor partide și susținătorii acestor candidați. Să lichidezi un stat nu e o chestie simplă. Trebuie să ai o majoritate constituțională și trebuie să faci și un referendum constituțional. Ceea ce am observat noi în ultima perioadă este, știți că în permanență în Parlamentul Republicii Moldova era o nișă, da? Ține minte, PPCD, Frontul Popular inițial și tot așa mai departe, o nișă care mereu ajungea în Parlament cu același număr de scaune, da? Pe curentul unionist. Tot timpul un partid unionist sau declarat unionist, nu știu cât de sincer era fiecare, asta este deja altă discuție, putem judeca uitându-ne în istorie, da? În istoria nu prea îndepărtată. Eu cred că e același lucru, pentru că nimeni nu a discurajat și nu a lovit în idee unionistă mai mult decât această nișă în Parlament în acest moment nu există. Nu există pentru că această idee a fost discreditată anume de acei oameni despre care dumneavoastră pe care ați ezitat să-i Ultimul a fost Partidul Liberal. De exemplu, și Partidul Liberal și Iurie Roșca cu PPCD în special
și-au adus contribuție la discreditarea acestei idei. Pentru că atunci când vin alegerile parlamentare se vorbește despre unire și marea cauză și așa, iar când se ajunge la putere în Parlamentul Republicii Moldova, se întâmplă lucruri ciudate. Se pregătește ani de zile o lovitură împotriva sistemului bancar și se fură mulți bani. Președintele Băncii Naționale este numit acolo cu contribuția Partidului Liberal și multe alte lucruri și sunt aranjamente. Și atunci, odată cu insuccesul activității acestor politicieni, vine și discreditarea cauzei. Așa a fost cu PPCD, așa a fost și cu Partidul Liberal. Și atunci este efectul invers, practic. Ei speculează această idee pentru a obține suport politic și a obține funcții, ulterior dezamăgind de fapt propriul electorat prin activitatea pe care o fac acolo. Acum trebuie să luăm a doua pauză de publicitate și ultima din această seară. Să rog pe domnul Voronin să mă sune în pauză, să vedem, poate e ceva important, pentru că n-am reușit să răspund. Luăm publicitate și ne întoarcem imediat să continuăm discuția, să vedem ce au declarat ceilalți candidați. Continuăm. Am văzut declarația domnului Țicu, am văzut declarația domnului Cuiâncă de sprijin, a domnului Usate, poziția, dar aș vrea să vedem declarația domnului Năstase de astăzi, care a anunțat că în turul 2 o sprijină pe Maia Sandu. Demnitate și Adevăr își anunță sprijinul politic pentru candidatul pro-european Maia Sandu în cel de-al doilea tur de scrutin prezidențial. Reiterăm că sprijinul nostru sincer este necondiționat și conform interesului național pe care îl îmbrățișăm. Ne așteptăm astfel ca viitorul președinte să răspundă exigențelor puse de cetățenii Republicii Moldova cu opțiuni clar pro-europene și naționale. Ne vom concentra chiar de azi, după primul tur, pe acțiuni de construcție democratică și politică a partidului nostru, dar și pe sporirea performanțelor fracțiunii parlamentare și cele ale aleșilor locali ai platformei Demnitate și Adevăr. Da, am văzut ce a spus domnul Andrei Năstase, a spus franc că o sprijină pe Maia Sandu, deși în campanie am asistat totuși la disensiuni între cele două partide. O parte din alegători chiar și acum spun că preferă să nu iasă la vot decât să-și dea votul pentru Maia Sandu, pentru Dodon nici atât. Pot fi, eu știu, schimbate aceste opinii în 2 săptămâni? Eu cred că, în primul rând, numărul persoanelor care au adoptat o astfel de poziție este mic, pentru că el este pur și simplu irațional, e o chestie, politicul nu este despre dragoste, despre simpatii, antipatii doar. Politicul este despre rațiune și despre valorile pe care tu le împărtăși. În momentul în care vrei să ai instituții funcționale integre, oameni integri în politică, atunci, indiferent de dragoste, simpatii, antipatii, îți faci alegerea. Așa funcționează sistemul democratic, o altă cale nu există. Și ce înseamnă acest vot? Da. Am avut oameni cu poziții extrem de radicală și dură, cu atacuri formulate, articulate împotriva PAS și candidatului său, doamna Sandu. Dar eu cred că aceste lucruri se rezolvă prin concluzii, prin a învăța, prin a înțelege că niciodată atacul nu este o cale corectă. Ce înseamnă acest rezultat de 3,26% pentru Andrei Năstase? În voturi înseamnă 43.925, aproape 44.000 de voturi. Ce înseamnă acest rezultat? Da. Acest rezultat înseamnă că strategia pe care a ales-o domnul Năstase pentru această campanie electorală a fost greșită. Acei oameni care au atacat în loc să creeze valoare adăugată au creat non-valoare. Noi am văzut... Bine, dar unde s-au dus voturile lui Andrei Năstase? S-au dus spre Maia Sandu, este absolut evident în opinia mea. Nu există. Deci acest electorat, el este unul pliat pe același segment electoral. Și atunci oamenii au analizat comportamentul ambilor candidați și a susținătorilor săi și au făcut o alegere. Au adoptat o decizie. Acum Maia Sandu
a mers pe o linie de non-atac, de comportament echilibrat, a insistat să nu răspundă la atacurile care au fost articulate, au fost formulate, au fost făcute pe larg de multe ori, în special în prima etapă, în timp ce de partea cealaltă s-a mers pe o altă strategie și în rezultat avem ceea ce avem. Așa, avem încă, spuneam, Tudor Deliu, 1,37, dar înaintea lui Dorin Chirtoacă. Partidul Liberal-Democrat are structuri în teritoriu puternice, încă are structuri puternice, are primari, are consilieri. Domnul Deliu se bucură de o reputație de persoană integră. Desigur că campania dumnealui a fost periclitată de revenirea în politică a lui Vlad Filat, care are un rating foarte jos și o rată joasă de credibilitate. Și în rezultat a obținut acel 1,37, care este și el important în condițiile în care avem de-a face cu un sistem care nu se ischivează de la transportarea organizată a alegătorilor, de la cumpărarea voturilor prin mituirea alegătorului din Transnistria și din Federația Rusă și așa mai departe. Și utilizarea resurselor administrative pe teritoriul. Noi am văzut istoria cu Mălțilva, cu pădurarii care fac liste, cu subsemnătură, că vor vota, se obligă oamenii să voteze, semnează pentru chestia asta. Violeta Ivanov, 6,5 aproape. E un rezultat pe care îl așteptam sau e un rezultat surpriză? Este un rezultat pe care l-am așteptat. Voturile acestea sunt de la Dodon luate, înțeleg. Voturile acestea sunt rezultatul magazinelor sociale și a politicilor de suprapunere, de pliere de lucru cu păturile social vulnerabile. Partidul Șor lucrează cu păturile social vulnerabile și în 2019 și în 2020 a adoptat strategii de practic de pomană electorală prin utilizarea acelor magazine sociale care în opinia mea sunt finanțate din surse absolut obscure, neclare și care trebuie să fie investigate. Și atunci de ce nu sunt investigate? Nu sunt investigate pentru că în opinia mea a existat o înțelegere, un proces continuu de negociere între Dodon și Șor cu privire la interesele care stau în spatele scenei. Și noi vorbim aici despre aeroportul Chișinău, vorbim aici despre foarte multe active pe teritoriul Republicii Moldova pe care le are Șor. Da, ceea ce am văzut, n-am văzut niciun atac din partea Violetei Ivanov. Niciun atac, campanie neutră. Am avut informații din teritoriu că Violeta Ivanov dă mesaje pro-Dodon în anumite organizații teritoriale, cel puțin am avut astfel de mesaje din teritoriu. Și astăzi vedem declarațiile și a lui Șor și a doamnei Ivanov cu privire la faptul că trebuie să oprim, războiul politic, că trebuie să nu știu ce. Da. Violeta Ivanov, deja am mai precizat. Același lucru cu Pro-Moldova și PD, care nu au candidați și care nu-i găsim reflectați aici, dar de fapt Pro-Moldova, noi avem informații că primarii din partea Pro-Moldova au făcut front comun cu Dodon, de exemplu, în această campanie electorală. Și avem acești 5 care niciodată, dacă cineva vrea să-mi spună că Sergiu Sârbu avea să iasă din Pro-Moldova fără acceptul și binecuvântarea lui Vlad Gheorghe Plahotniuc, să nu-mi spună. Deci asta nu mișcă un pas. Deci atunci ce se întâmplă acolo? Atunci se întâmplă un lucru foarte clar. Plahotniuc împreună cu Șor, că ăștia au lucrat în tandem. Sau l-au împins pe Dodon la limite prin moțiune de cenzură, i-au arătat că au arătat oficial că au pași nou, în realitate aveau mai multe mandate suficiente ca să-l dea jos. Atunci când Dodon a înțeles că cariera lui politică se termină aici și că în ajunul alegerilor parlamentare pierde majoritatea parlamentară și instrumentele reale de control și guvernul cade și cu certitudine pierde alegerile prezidențiale, fără marjă de manevră, a înțeles că trebuie să așeze la masa de negocieri. S-au așezat și s-au înțeles. S-au așezat și s-au înțeles. De ce s-a rupt? De ce nu s-a dus Pro-Moldova în această coaliție? De ce s-a rupt? Cum să meargă dacă Candu jura că vine o perioadă foarte interesantă pentru Dodon și o să vadă el că... Dar n-am văzut nimic în această campanie. N-am văzut nimic, dar omul a făcut declarații. Acum ce face? Păi așa e politica, nu spuneați... Chiar arată pe... Păi dar nu spuneați că politica nu e despre dragoste, nu e despre ură, nu este. Pentru ei este exclusiv despre bani
și influență și interese, care, din nou, controlul politic care aduce venit. Pentru ei, asta este scopul prezențelor în politică. Dar, în același timp, este suficient să delegi 5 reprezentanți ai fracțiunii pro-Moldova, să-i scoți. De ce 5? Pentru că 5 este minimul necesar să faci o altă fracțiune. Faci o fracțiune separată, zici că, uite, ne-au trădat ăștia. Ei de atâtea ori au trădat și au migrat, că deja nu mai contează. Dar n-au trădat, înțeleg. Deci, în realitate, înțeleg că... Păi nu au trădat, i-au delegat. I-au delegat să spună că au trădat. Și atunci ei fac front comun. Există 8 membri în fracțiunea Șor, există 5 în Pro-Moldova, există 37 acolo, există independenți și când pui grămadă este înseamnă suficient. Că rămâne să vedem ce se va întâmpla. Să amintim încă o dată rezultatul scrutinului de ieri: 36,16% Maia Sandu, 32,61% Igor Dodon. Sunt față de 2016 rezultat mai slab la amândoi. Cel puțin așa am văzut primul tur 2016, pentru că s-a prezentat la urne un număr mai mic de alegători. De această dată am avut în jur de 43% din alegători s-au prezentat la urne. Acum, bine, eu aș ruga aici să fim atenți, pentru că e vorba de aproape 43% dintr-un număr absolut aberant. Da. De 3,2 milioane persoane introduse în registrul alegătorilor. Da, așa este. Ceea ce este un lucru absolut grav și permite fraudarea unui anumit număr de voturi și noi de mult trebuia să facem ordine cu această listă. Noi nu suntem mai mult de 2,7-2,8 milioane, era de mult cazul să se facă ordine. Ei, în loc să diminueze numărul alegătorilor în acest registru, ei l-au majorat cu câteva sute de mii și astăzi, în rezultat, noi avem o prezență la urne de 43%, dar dacă ajustăm listele, eu sunt sigur că noi am depășit 50%. Așa. Deci avem 1.348.707 alegători care s-au prezentat la urne. Mai are Maia Sandu de unde crește? Adică în turul 2 poate fi o prezență mai mare? Haideți să privim lucrurile altfel. Ce s-a întâmplat ieri este un eveniment istoric. Este greu de subestimat importanța acesta. De ce? Pentru că pentru prima dată am văzut că... Pentru prima dată în turul 1 candidatul de dreapta, aproape 150.000 de oameni, dacă nu mai mult, ultimele cifre, trebuie să văd ultimele cifre cu ultimele sectoare de vot din Occident, din Statele Unite și Canada. Dar noi avem peste 150.000 de persoane. În momentul în care, în 2016, în turul 2 au votat 138. Dacă noi optimizăm condițiile de vot și eliminăm bottleneck-urile, da? Eliminăm deficiențele în procedura de votare, că oamenii au așteptat până la 7 ore în rând, exact, în condiții meteorologice proaste. Da? Dacă noi eliminăm aceste obstacole, și problema este că există 2 persoane care verifică în baza de date a alegătorilor persoana prin verificarea datelor din buletin. Din străinătate. Acum discutăm despre votul din străinătate. Așa, da, unde oamenii au stat câte 7 ore, într-adevăr, da, și rugam colegii ca să găsească aceste imagini și să le... Imagini absolut incredibile, imagini care eu sunt foarte rar, am acest sentiment de mândrie, dar ieri chiar l-am trăit și vreau să le mulțumesc cu această ocazie tuturor cetățenilor care au insistat să exercite dreptul la vot. Păi iată, vorbeam despre faptul că dacă s-ar optimiza procedura de votare și nu i-am ține 7 ore la coadă, noi am putea să ajungem și la 200.000 de voturi. Și atunci, în această situație, eu cred că rezultatul scrutinului este unul cert și clar, în opinia mea. Este important Ministerul Afacerilor Externe împreună cu Comisia Electorală Centrală să dea dovadă măcar pe ultima 100 de metri de faptul că le pasă și pentru ei contează cetățenii noștri și să optimizeze procedurile de vot. De asemenea, ce am vrut să întreb este, Igor Dodon are de unde crește pe segmentul de stânga? Eu cred că Igor Dodon poate să crească numai din fraudă. Noi am văzut că în rezultatul acțiunilor partidelor de opoziție, veteranilor, societății civile, jurnaliștilor independenți, televiziunilor independente, a existat un fel de control civic al procesului de fraudare a votului din stânga Nistrului, a cetățenilor care vin contrabani să voteze din stânga Nistrului. Și am avut circa 14.000 de voturi exprimate, majoritatea, în opinia mea, din care sunt pe bani.
sunt voturi care reprezintă componența infracțiunii prevăzute de articolul 181 prim. Din ceea ce am văzut oficial, da, sunt câteva cazuri, dar nu sunt atât de multe. Nu sunt atât de multe, dar vă spun încă o dată, am avut informații până la primul tur despre faptul că compania Șerif este implicată în transportarea organizată și mituirea alegătorilor și eu aștept în continuare din partea Ministerului Afacerilor Interne și Procuraturii Republicii Moldova să ne dea nouă rezultatele investigației cu privire la acest subiect. Nu este prima dată. Deci dacă în turul întâi am avut 14.000 de persoane, votul organic din Transnistria niciodată nu a depășit 6.000 de oameni. 6.000 de oameni care simt ceva pentru Republica Moldova și vin și votează. În momentul în care au fost implementate schemele de către partenerii guvernelor din Chișinău, partenerii de contrabandă, au început să se cumpere masiv voturile și Plahotniuc a pus pe roate împreună cu partenerii lui de contrabandă din Transnistria cea mai mare schemă de fraudare, de cumpărare a votului în Transnistria, care a ajuns la 38.000 de voturi în 2019. Acum, dacă Dodon reușește aceeași performanță și dacă noi nu contracarăm acest fenomen corupt, absolut de corupere a alegătorului, care este o infracțiune penală, atunci noi am putea să ne trezim că într-adevăr Dodon va crește din această fraudă. La același lucru, în Kursk a existat transportarea organizată a alegătorilor. V-am transmis și dumneavoastră, cred că jurnaliștilor dumneavoastră, acea înregistrare video cu președinta biroului de votare, secției de votare din Kursk, care a anunțat transport organizat. Lucru interzis de Comisia Electorală Centrală. Și într-adevăr, în Kursk au existat 4 autobuze care au adus grămadă oameni și oamenii aia au votat așa cum au votat. Despre asta a vorbit inclusiv Renata Usati, care a avut observatori acolo. Știu că mai multe partide. Eu cred că toate aceste lucruri sperăm că vor fi investigate de către poliție, cel puțin așa, din păcate, așa s-a promis ieri. Am văzut declarații făcute cum că vor fi investigate aceste lucruri. Nu l-am văzut pe domnul Chirtoacă cu declarațiile, da, și vreau să-l vedem și pe dumnealui, așa este corect. Haideți să vedem. La început se spunea că există posibilitatea ca Dodon să treacă din primul tur și respectiv, practic, toate sondajele dădeau ca fiind obligatoriu pe poziția întâia prin comparație cu toți ceilalți candidați. Iată că de ieri și până azi, Dodon s-a trezit deja într-o situație mult mai proastă. Nu sunt eu în situația cea mai proastă. În situația cea mai proastă este Dodon, pentru că eu sunt în acest tabel. Iar Dodon are toate șansele să fie eliminat definitiv, având în vedere că doamna Sandu deja este pe prima poziție, înaintea lui Dodon, chiar și în condițiile în care am fost 8 candidați. În condițiile în care eram doar 1 la 1 în confruntarea cu Dodon. Doamna Sandu deja era președinte din primul tur, aleasă, având în vedere numărul de voturi care ar fi mers la ea, odată cu mobilizarea în jurul unui singur candidat pro-european și unionist. Este chiar șansa noastră istorică să începem totul de pe o foaie curată. Astfel încât să nu mai existe teamă cu privire la rămânerea în Republica Moldova, pentru a avea un viitor, nu noi, dar deja generația următoare, copiii noștri. Asta este teama majorității, că nu văd un viitor pentru copiii lor în Moldova. Și atât de această teamă putem scăpa printr-un vot masiv anti-Dodon pe 15 noiembrie. Vă chem să veniți la alegeri pe 15 noiembrie, de pe acum. Da, a fost declarația domnului Chirtoacă, foarte simpatic de altfel, spunând că nu este el în cea mai proastă situație, deci e cineva într-o situație mai rea decât domnia sa. A fost drăguț. Așa, a avut o declarație de sprijin pentru Maia Sandu. Acum mă văd nevoită să fac niște precizări, pentru că cel mai probabil cei care ne urmăresc nu au înțeles de ce Igor Dodon nu a avut astăzi
eu știu, prezență la noi, l-am invitat, nu am primit niciun răspuns de acolo. El totuși a avut niște declarații făcute astăzi pe care chiar vreau să le vedem. De asemenea, ce vreau să vă spun este că am lansat invitații pentru toți candidații să discutăm, inclusiv aseară. Cei care n-au dorit, nu au dorit. Noi, slavă Domnului, am avut aceste declarații ale tuturor și este bine ca să-i vedem. Așa că haideți să vedem și ce a spus Igor Dodon, inclusiv declarația aceea despre diasporă care a supărat foarte multă lume. Vreau să felicit contracandidatul meu, doamna Maia Sandu, cu faptul că a ajuns în turul 2. De fapt, se repetă situația de 4 ani în urmă, când am fost 2 concurenți electorali în turul 2 pentru funcția de președinte al Republicii Moldova. Eu cred că noi ne vom mai vedea și la dezbateri televizate în timp apropiat, dar din nou și acest contracandidat facea declarații de falsificări. Și ar fi bine tot să iau poziție în acest sens. În al treilea rând, noi cu toții am remarcat aseară că diaspora a fost foarte activă la aceste alegeri și putem spune că diaspora reprezintă în mod real un electorat paralel al Republicii Moldova. Acest electorat are propria viziune și propriile preferințe politice și în mare parte aceste preferințe ale diasporei se află în disonanță cu preferințele populației majoritare care locuiește și muncește acasă, în Moldova. Alegătorii de centru-stânga reprezintă 55-60% din total alegători, în pofida faptului că am avut așa prezență din diaspora care a votat mai mult pe dreapta. Dar, repet, eșicherul de stânga este majoritar și reprezintă 55-60%. Și eu sunt ferm convins că această situație va caracteriza și rezultatele turului 2. Eu sunt ferm convins în mobilizare masivă și în obținerea victoriei pe data de 15 noiembrie. Noi nu putem permite celor care vor să vină în funcția de președinte pentru a fi marionete externe, noi lucrul acesta nu o să-l permitem. Aceasta este poziția fermă și eu sunt sigur că marea majoritate a cetățenilor Republicii Moldova înțeleg acest lucru și o să dăm dovadă de mobilizare masivă pentru data de 15 noiembrie, așa cum am făcut-o 4 ani în urmă. Cu Doamne ajută, victoria va fi a noastră, împreună vom reuși. Faptul cum au avut loc alegerile de ieri este un răspuns și celor care vorbeau de falsificări. Vreau să mă adresez acestor foști candidați și actuali candidați la funcția de președinte, că ar fi bine să-și ceară scuze de la instituțiile de stat și de la cetățeni pentru falsurile care le-au promovat parcursul ultimilor săptămâni. Despre falsificări și despre multe alte lucruri. Rezultatul acum vă convine? Nu vorbiți deja de falsificări. A fost Igor Dodon, care s-a clasat pe locul 2 cu 32,61%. Iată, nu știu dacă vom putea să arătăm, mă uitam acum, Victor Guzun a plasat pe Facebook fotografia cu harta satului Selemet, în care fiecare casă sau din fiecare casă este cineva plecat în străinătate și aici fiecare drapel, nu știu în ce măsură vom putea să arătăm, dar este impresionant, este extrem de emoționant. Fiecare drapel de pe casă arată locul în care, țara în care a plecat cineva. Deci uitați-vă cum arată și despre ce vorbim. Ce înseamnă diaspora și ce își permite Igor Dodon în adresa a fost, oamenilor. Da, eu vreau să-l dezamăgesc pe Igor Nicolaevici Dodon. Noi vorbim despre fraudă. Noi am constatat organizarea fraudelor
și încălcării legislației prin transportarea organizată și pe bani a alegătorilor, cu suportul administrației nerecunoscute, separatiste, care controlează teritoriile din stânga Nistrului. Noi am constatat încălcările legislației de transportare organizată a alegătorilor în Federația Rusă și am constatat utilizarea resursei administrative prin implicarea companiilor de stat, inclusiv Molsilva, care au colectat sub semnătură datele personale a oamenilor care urmau să voteze pentru candidatul Igor Dodon. Lucru probat prin investigații jurnalistice. Noi am constatat și probat frauda înregistrării prealabile pentru deschiderea mai multor secții în mod neintimiat și ilegal în Federația Rusă. Toate aceste... Și considerăm că în turul 2 toate aceste resurse vor fi utilizate la maxim. Dar constatările dumneavoastră, v-ați dus la ce? Că ați depus contestații pe aceste lucruri? Noi am depus o cerere de verificare a înregistrărilor prealabile, cerere care a fost respinsă de Dorin Cimil, președintele Comisiei Electorale Centrale, care public la 2 televiziuni diferite ne-a invitat să venim să le verificăm. Iar când noi am depus cerere, ne-a refuzat cu privire la depistarea încălcărilor în cursa electorală în ziua alegerilor și până la alegeri au fost depuse circa 500 de contestații la diferite instanțe de către concurenții politici. Așa. Acum, întrebarea este de ce a pierdut Dodon? Unde a greșit sau ce s-a întâmplat? Pentru că este într-adevăr pentru prima dată când dreapta e o întrebare foarte complexă. Pe primul loc. Întrebare foarte complexă. Primul om care a lovit în ratingul lui Igor Dodon este însăși Igor Dodon. Este un om care a tratat în mod responsabil situația în domeniul sănătății. Pandemia a fost neglijată, economia a fost neglijată, a făcut doar populism și chiar și astăzi face tot posibilul ca să mobilizeze oamenii împotriva lui. Să ofenseze fiecare familie din Republica Moldova. Pentru că și cu contribuția domnului Dodon și a majorității parlamentare pe care o controlează, majoritate socialisto-plahotnicistă, dumnealui a contribuit la plecarea tinerilor din Republica Moldova pentru că ultimul val de dezamăgire și disperare a fost atunci când dumnealui, Igor Dodon, a făcut coaliții cu rămășițele sistemului Plahotniuc și cu trasiștii lui Plahotniuc. Și asta este... Anul trecut în toamnă, da? Asta este, exact. Și asta este anticampania lui Igor Dodon împotriva lui Igor Dodon. El și-a pus interesul personal mai presus de interesul declarat anterior de curățire a Republicii Moldova și a instituțiilor acestea, de oligarhimii, de corupție și așa mai departe. În ce măsură a contribuit Renato Usatăi? Renato Usatăi a contribuit prin faptul că oamenii care erau dezamăgiți de Igor Dodon, oamenii care erau dezamăgiți de neimplicarea altor partide de centru-stânga în această campanie electorală, oamenii de pe centru-dreapta care posibil nu s-au regăsit în nicio opțiune de centru-dreapta, au avut pentru cine vota. Și prin mesajul lui, dacă vreți, bătăuș, foarte articulat împotriva lui Dodon, a convins mai multă lume că hai pentru cine vota. Și oamenii au ieșit și au votat. Și noi nu putem, nu putem da calificative. Avem 17% de voturi și noi trebuie să respectăm fiecare vot exprimat, inclusiv și voturile exprimate pentru Igor Dodon. Astea sunt cetățenii noștri, dar doar acele voturi care nu au fost fraudate. Da, Igor Dodon, m-am uitat și eu pe rezultate. În Găgăuzi a obținut 84%, în Taraclia 77%. Da, am văzut și în sud există și acea hartă, nu știu dacă ați văzut, există harta cu un pic din nord și sud roșie, dar totuși, față de 70% în 2016, Igor Dodon în nord a luat doar 45%. În Rusia este pe locul 3. Asta e, cred că, pe locul 2 după Usatăi. Deci, el care avea 90% în 2016, deci este pe locul 2 după Usatăi. Este pe locul 3 în diasporă. În anumite zone din... Da, a pierdut cam 20% din ceea ce avea în 2016. A pierdut inclusiv pentru că
atunci Plahotniuc i-a mobilizat mult mai mulți votanți pe bani din regiunea Republicii Moldova din stânga Nistrului, pentru că atunci aparatul Partidului Democrat, care dispunea de un arsenal coercitiv de constrângere imens, care a impus 1000 de primari să migreze în PD, a făcut campanii pentru Igor Dodon, pentru că atunci holdingul Mediateca lui Plahotniuc din start a lucrat pentru Igor Dodon și așa mai departe. Atunci, practic, a fost o campanie a lui Dodon Plahotniuc, sau Plahotniuc Dodon, mai bine zis, Plahotniuc era pe primul loc, împotriva Maia Sandu și a societății, a oamenilor integri. Astăzi, Plahotniuc nu mai este. Nu? El nu mai este fizic, el nu mai este atât de influent și important, chiar dacă are foarte mulți bani furați de la noi pe care îi utilizează pentru a controla fracțiuni importante în Parlament. Păi uitați-vă că la perete pe Igor Dodon. El trage sforile și foarte bine că dacă dar e el să nu mai controlează, Curtea Constituțională, nu, cel puțin integral, cum era pe timpul lui Plahotniuc. Da, așa arată, iertați-mă, așa arată harta despre care vorbeam mai devreme. Acum se vede foarte bine ce s-a întâmplat, cum arată votul exprimat de cetățeni. Uitați-vă unde este cu roșu, este vorba despre Igor Dodon, unde este galben este Maia Sandu. Să nu uităm că Maia Sandu are 70% din voturile din diasporă. Renato Usată este acolo unde este albastru și Violeta Ivanov este cu un oranj orhei și mai are Violeta Ivanov, am văzut și în Taraclia un pic, și în Nord un pic. În Orhei 46%, mai mult a avut în Este interesant că în Orhei pe locul 2 este doamna Sandu. Da. Și nu este Igor Dodon. Și ce se întâmplă în turul 2? Aici este foarte interesant, pentru că Orheiul nu este, sau nu a fost de stânga. În Orhei totuși se vota altfel și iată că alegătorul Violetei Ivanov va avea acum de ales între Igor Dodon, care e de stânga, și Maia Sandu. Ce s-a întâmplat la Orhei este absolut fantastic. Este un subiect de cercetare sociologică și nu doar sociologică, este de cercetare psihologică și sociologică, pentru că Orheiul era terenul unioniștilor. Terenul era un fel de raion cu viza de domiciliu a majorității unioniștilor determinați foarte ferm. Și iată că acum avem aproape jumătate din sufragii exprimate în susținerea unui om condamnat pentru mai multe infracțiuni, care ne-au costat pe noi ani de zile în termen de dezvoltare, național. Da. Da. Și asta ne vorbește despre faptul că cu cât mai săraci sunt oamenii și cu cât mai sistemic sunt mituiți, cu atât mai neconștiincioși sunt acei oameni. Din păcate, păturile social vulnerabile, dacă ne uităm pe rezultatele anului 2019, 24 februarie, Partidul Ușor, dacă nu greșesc, a întrunit atunci 140.000 de votanți. Și aceasta a fost, de fapt, rezultatul unei operațiuni complexe de mituire indirectă a alegătorilor noștri, de corupere a alegătorilor noștri prin așa numitele magazine sociale, prin activitatea fundației de caritate, care era utilizată în scopuri de caritate și de mituire a alegătorilor. Acolo este o situație deosebită, pentru că eu însă mi-am văzut ce se întâmplă la primărie, cum vin oamenii, pleacă cu sacoșa, e organizat, e frumos, omul vine, știe că are porția lui, știe, nu știu dacă toți, nu știu cât sunt, dar am văzut eu acest lucru cu sacoșe, cu Partidul Ușor. Să-i aduc aminte procurorului general Republicii Moldova și tuturor procurorilor, care sunt peste 620 de persoane, dar îmi pare că degeaba își rog pantalonii și cam toți, să le aduc aminte despre existența unui articol din Codul Penal al Republicii Moldova care se numește Coruperea alegătorilor, care prevede următoarele în alineatul 2, că produsele alimentare, produsele de tutun, alcool și alte bunuri date de cineva alegătorilor în scopul determinării exprimării votului într-o anumită manieră, se pedepsește de Codul Penal, de acest articol, cu închisoare de până la 5 ani. Bine, acest și noi în Republica Moldova nu avem niciodată aplicat. Nicio aplicare. Și astăzi noi din nou, ieri am văzut din nou cum se repetă aceleași scenarii. Noi am văzut pe 24 februarie cum se împărțeau baloane cu gaz, cărbune, mâncare și tot ce vreți și nu avem niciun dosar până astăzi. Termenul de prescripție nu este expirat. Unde sunt dosarele penale? A plecat Plahotniuc. Procuratura spunea, inclusiv domnul Morar ne declară nou, că n-am putut să fac mare treabă pentru că era Plahotniuc, nu-mi dădea voie. Mă temeam. Astăzi de ce se tem acei oameni?
unde sunt dosarele penale. Poate de altcineva. Poate actuala guvernare deja, poate domnul Dodon nu dorește să fie investigate aceste categorii de infracțiuni. Poate asta este răspunsul. Sau la general incompetență și de la Bine, am mai văzut noi o greșeală când cu ajutoare umanitare se distribuiau și pliante ale candidatului Igor Dodon și... Ajutoarele umanitare nu pot fi utilizate în campanie electorală și pentru convingerea electorului să voteze într-un mod. Ele sunt umanitare. Ele trebuie distribuite pe zero. Și atunci este încă o încălcare filmată, probă video. Știți ce o să ne spună procuratura? Nu a fost autorizată filmarea în cadrul unei urmărite. Nu poate fi utilizată. Așa, domnule Grigor, vă mulțumesc din suflet. O singură întrebare la final am, pentru că este ultima emisiune înainte de dezbateri. Noi deja ne pregătim pentru joi de dezbateri electorale. Ora 21, văd că domnul Dodon a spus că este predispus să participe la dezbateri, îl așteptăm și ne dorim foarte mult să-l vedem la dezbateri. În ce măsură contează sau alegătorul ține cont de rugămintea celui pe care l-a votat? Da? Atunci când vine și spune, vă rog, mergeți și votați pentru cutare sau cutare candidat. Eu cred că ține cont, eu cred că este important pentru susținătorii care au votat pentru candidatul lor să se pronunțe acest lucru, să fie spus de către liderul lor pentru cine ar dori acesta să-și exprime votul, dar eu nu cred și nu voi crede niciodată că acest lucru este determinant. Eu cred că fiecare om în instanță finală care nu a mers la vot fiind corupt, fiind cumpărat, sau fiind convins prin diferite șeretlicuri, alte metode, prin constrângere. Eu cred că acei oameni au capacitate de judecată și de discernământ și întotdeauna în instanță finală adoptă de sine stătător acea decizie. Da. Dar desigur rolul liderului și opiniei liderului pentru care au votat este important. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Plăcere. Vreau să mulțumesc doamnei Sandu că a acceptat să intre în direct astăzi cu noi. Vreau să mulțumesc tuturor celor care ne-au urmărit în această seară. Vă mulțumim pentru faptul că ați fost din nou cu noi și pentru toate mulțumirile pe care ne le-ați adresat pentru munca din această campanie electorală. Campania reîncepe în scurt timp. Va exista turul 2, noi joi ne vedem la dezbateri, în această joi și joia viitoare, așa că fiți alături de noi, vă doresc toate bune, sănătate și mulțumim din suflet!